la live. Să vadă lumea valoarea. Stai că-mi scot sâmburele de la măsline din dinți. Bombardieri de carton, dau interval pe telefon. Pe TikTok sunt lei, în viață doar pion. Cu lanț gros de plastic și parfum ieftin de ton. După mămăligă fină scobesc dinții cu carton. Bombardieri de carton, live-ul merge non-stop. Zic vin peste tine, dar stau jos pe canapea, e top. Multă vrăjeală în online, zero fapte pe teren. Doar emoji cu foc și tupeu de weekend. Își pune ochelari noaptea ca așa șmecheria. Dar când vine nota, brusc dispare bateria. Se filmează la volan, dar mașina-i de la văr. Și când trebuie benzină, boss, n-am cash, jur pe familia mea. Zice fac combinații, dar combină doar shawarma cu scrasos de usturoi și discount de la platformă. Se dă mafiot pe live cu voce gravă și lentă, dar îți strigă mama, hai la masă, ești prezent. Se jură pe frăție, pe respect și pe valoare, dar se ceartă în comentarii pentru o inimă mai mare. Are 3 conturi fake, își dă singur donații. Mulțumesc verișorule, tot el din alte locații. Bombardier de carton, dau interval pe telefon. Pe TikTok sunt lei, în viață doar pion. Cu lanț gros de plastic și parfum ieftin de ton. După mămăligă fină scobesc dinții cu carton. Bombardier de carton, live-ul merge non-stop. Zic vin peste tine, dar stau jos pe canapea, e top. Multă vrăjeală în online, zero fapte pe teren. Doar emoji cu foc și tupeu de weekend. Are training lucios, scrie Paris pe etichetă. Lua de la piață pe șosete și brichetă. Se laudă cu bani grei, dar plătește rate mici. Și când vine vorba de muncă, nu e pentru frații aici. Își face story zilnic, respect că am urcat, dar urcarea lui e scara până la etajul 4. Bloc vechi uitat, vorbe grele, replici tari. Te rezolv în 2 secunde, dar îl ține frica noaptea să nu-i la trechin în curte. Se filmează la sală, dar nu ridică nimic. Doar selfie în oglindă și un workout mic. Când îl întreb de viață, zice am trăit periculos. Dar cea mai mare dramă n-a prins de după sădeag. Și când se termină live-ul, se schimbă atmosfera. Dispare bossul mare, rămâne Dorel din garsonieră. Cu farfuria pe piept, serialul în reluare și mămăliga fierbinte, adevărata lui valoare. Bombardier de carton, dau interval pe telefon. Pe TikTok sunt lei, în viață doar pion. Cu lanț gros de plastic și parfum ieftin de ton. După mămăligă fină scobesc dinții cu carton. Bombardieri de carton, live-ul merge non-stop. Zic vin peste tine, dar stau jos pe canapea, e top. Multă vrăjeală în online, zero fapte pe teren. Doar emoji cu foc și tupeu de weekend. Se ceartă pentru views, pentru like-uri și reacții. Mi-ai furat ideea să cerșești donații. Are bio cu real, loial și fără frică. Dar când sună interfonul, cine e? Nu deschid, îmi este frică. Zice am dușmani mulți, dar nimeni nu-l cunoaște. Doar vecina de la 3 că face gălăgie în noapte. Se visează interlop, strategie, combinații. Dar maximul lui legal, seriale fără abonații. Dă în interval online, program strict și organizat. Dar în viața reală nici alarma n-a setat. Vorbe multe, aer mare, zero greutate în spate. Doar glume și mămăligă și firimituri pe toate. Hai că închid live-ul, că s-a răcit mămăliga și mi-a rămas ceva între dinți. Stai, unde-i scobitoarea? A, lasă! Merge și cu colțul de cartelă!